ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 11 iulie 2012, aici la UFX Markets. Bursele de valori din SUA au închis ziua de tranzacționare negativ pentru a patra zi consecutiv, întrucât pesimismul din partea companiilor aduce îngrijorări că economia globală leneșă își pune amprenta asupra creșterii economice. Nasdaq a pierdut 1%, Dow Jones a scăzut cu 0,65%, iar S&P a închis de asemenea negativ, pierzând 0,76%. Dolarul american a câștigat în fața celor mai multe valute, după ce rezultatele întâlnirii unei comisii de miniștri ai afacerilor europene nu au reușit să calmeze îngrijorările pieței referitoare la criza alătorilor din regiune. Iar Curtea Constituțională Germană ia în prezent hotărâri referitoare la implementarea fondului de salvare a zonei euro. Astăzi, indicele balanței comerțului este așteptat la minus 48,5 B, față de valoarea anterioară de minus 50,10 B, iar indicele depozitelor de țiței este așteptat la minus 1,4 M, față de 4,3 M anterior. Pe bursa de mărfuri, prețul aurului a scăzut cu 1,3%, închizând la $1566 per uncie. Țițeiul s-a depreciat pentru a doua zi consecutiv cu 0,85%, închizând la $84,1 per baril. Euro s-a depreciat în fața dolarului, fiind aproape de cea mai mică valoare din ultimii 7 ani. Tranzacționarea sub nivelul de rezistență de 1,2320 va menține cursul negativ, perechea putând să-și testeze nivelul de rezistență strong la 1,2150. Dar dacă perechea depășește acest nivel de rezistență, cursul se poate îndrepta din nou spre următorul nivel de rezistență la 1,2450. Indicele RSI se află în jurul valorii de 30. Ceea ce înseamnă că tendința este în continuare negativă. Per ansamblu, perechea euro-dolar s-a tranzacționat cu un minim de 1,2234 și un maxim de 1,2333. Euro, ultima valoare, 1,2250. Lira sterlină își va menține cursul bearish, cât timp nivelul de rezistență va rămâne în continuare la 1,5560, perechea putându-și testa din nou nivelul de suport strong la 1,5460. Dacă acest nivel de suport este străpuns, cursul poate coborî până la următorul nivel de suport la 1,5410. În plus, lira sterlină atinge cea mai mare valoare din ultimii 3 ani și jumătate în fața monedei euro, întrucât îngrijorările investitorilor privind stabilitatea zonei euro au făcut din lira sterlină o alternativă sigură. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5510. Dolarul australian își va menține cursul bearish, dacă nivelul de rezistență va fi menținut la 1,0240. Străpungerea nivelului de rezistență strong la 1,0150 ar putea conduce cursul spre testarea următorului nivel de suport strong la 1,0080. Însă dacă acest nivel nu este străpuns, putem asista la o întoarcere spre următorul nivel de rezistență la 1,0240. Dolarul australian, ultima valoare, 1,0180. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.